În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Veniți să lăudăm pe Zosima, odrasla pustiei, Îngerului Dumnezeu și lauda monahilor. Împreună cu el să lăudăm și pe Sfânta Maria Egipteanca, a cărei viața a fost mai presus de fire, iar acum să strigăm către ei, slavă celui ce v-a întărit, slavă celui ce v-a sfințit, slavă celui ce dăruiește prin voi tuturor tămăduiri. Celui ce și-a închinat viața din copilărie lui Hristos Dumnezeu și care a aflat-o pe Sfânta Maria Egipteanca în pustie, Sfântului cuvios Zosima, îi aducem aceste cântări. Iar tu, Sfinte Zosima, binecuvântat fiind de mila lui Dumnezeu, roagă-te lui pentru noi, care te chemăm, bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Cetele îngerești și arhanghelii din ceruri s-au minunat de viețuirea ta curată, Sfinte Zosima, și noi, împreună cu ei, te slăvim. Bucură-te, comoara pustiei, bucură-te, aflătorul adevărului, bucură-te, cel ce arăți cele neștiute, bucură-te, luminătorul creștinilor, bucură-te, cel smerit în duh, bucură-te, monah îmbunătățit, bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Intrând din copilărie în mănăstirea de pe malul râului Iordan, te-ai nevoit acolo timp de 53 de ani, fiind mare iubitor de viață puznicească, de post și de rugăciune, și erai împodobit cu toate darurile Duhului Sfânt, ajungând la o măsură duhovnicească înaltă. Aliluia! Vestea despre viața ta sporită s-a dus repede, Sfinte Zosima, și ai devenit un duhovnic faimos, căutat pentru sfaturile tale duhovnicești, pentru iscusința în lupta cu demonii și pentru iubirea lui Hristos, care se lășluia în inima ta, iar noi te cinstim. Bucură-te că nu lăsai pe nimeni să plece nemiluit de la tine, bucură-te că îndreptai sufletele încovoiate de suferință, bucură-te că alinai trupurile doborâte de boală, bucură-te că duceai sufletele ucenicilor tăi la tronul lui Dumnezeu, bucură-te că fiind hirotonit preot mijloceai iertarea păcatelor, bucură-te că erai ca o flacără de lumină în întunericul pustiei, bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Încercările trimise de Dumnezeu au fost pe măsura duhovniciei tale, Sfinte Puznic, și ai fost ispitit cu gânduri de slavă deșartă, întrebându-te dacă se va afla în împrejmuiri vreun om care să te întreacă în săvârșirile cele bune, dar imediat ți s-a arătat un înger care te-a certat pentru gândul tău și ți-a spus că nimeni nu este desăvârșit decât Domnul Dumnezeul nostru, căruia serafimii cântă, Aliluia! Ba mai mult decât atât, îngerul ți-a cerut să mergi la o mănăstire de pe lângă pustiul Iordanului, iar tu ai făcut întocmai, ascultând ca un bun monah și cuvios rugător. Bucură-te că ai rămas o bună vreme acolo, bucură-te că ai ascuns cine ești, bucură-te că viețuiai aspru după obiceiul locului, bucură-te că ai cunoscut mulți monahi îmbunătățiți, bucură-te că te-ai supus ascultării depline, bucură-te că mănăstirea era ascunsă de oameni în pustie, bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. În acea mănăstire era obiceiul ca după prima liturghie din postul mare, după ce se împărtășau toți, fiecare din monah să plece singur în pustiul dincolo de râul Iordan și să trăiască în post aspru și rugăciuni până la Duminica Floriilor, lucrul pe care l-ai făcut și tu, Sfinte Zosima, dând slavă lui Dumnezeu. Aliluia!
Ai luat cu tine doar un cojoc și puține bucate pentru a te ruga în singurătate de plină și pentru a plânge pentru păcatele tale. Iar după 12 zile de rugăciune, în timp ce cântai rugăciunile ceasului al șaselea, ai văzut o arătare ca o umbră omenească și te-ai speriat, crezând că este înșelare și ispită diavolească. Bucură-te că umbra s-a apropiat, bucură-te că ai văzut că era un om, bucură-te că acela era gol, ars și albit de soare, bucură-te că era întristat de lume, bucură-te că ai vrut să te apropii, bucură-te că omul acela s-a îndepărtat imediat. Bucură-te, Sfinte Cuvioase Zosimă, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Urmărind omul acela până la vadul unui râu secat, l-ai rugat cu lacrimi să se oprească și atunci ai auzit glasul unei femei care te-a rugat să arunci o haină ca să se acopere, căci veșmintele ei se rupseseră de mult, iar tu, făcând așa, te-ai învrednicit de mare bucurie, strigând lui Dumnezeu, Aliluia! Luând haina ta, femeia pusnică a cerut să o binecuvintezi, Sfinte Zosima, cunoscând cu Duhul că ești preot și că prin mâinile tale se sfințesc în altar înfricoșătoare taine, iar apoi v-ați rugat împreună. Bucură-te că te-ai umilit în inima ta, bucură-te că ai simțit Duhul Sfânt care trăia în acea femeie, bucură-te că ea se sfințise încă din viață, bucură-te că ai văzut-o rugându-se, bucură-te că se ruga ridicată deasupra pământului, bucură-te că trăirea ei te-a mișcat, bucură-te, Sfinte Cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Privind-o pe Sfânta din pustie, ai înțeles, Sfinte binecuvântat, că ai în față un om mai mult sporit duhovnicește decât tine și, înțelegând că acesta este răspunsul dat de îngeri pentru gândul de slavă deșartă, i-ai mulțumit lui Dumnezeu pentru purtarea lui de grijă. Aliluia! Femeia a început a spovesti viața ei, iar tu te mirai, Sfinte Zosima, de toate cele ce pătimise acel suflet pentru a dobândi împărăția lui Dumnezeu. Bucură-te că ți-a spus de traiul ei pătimaș din tinerețe. Bucură-te că, plecând la Ierusalim, sufletul ei s-a pocăit. Bucură-te că s-a dus în pustie ca să-și plângă păcatele. Bucură-te că în deșertul Iordanului îndurase 17 ani ger și arșiță. Bucură-te că nu mânca decât verdețurile pustiei. Bucură-te că haine nu mai avea de mult. Bucură-te, Sfinte Cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Fără să spună numele ei, femeia cea sfințită te-a rugat să vii anul următor, tot pe vremea aceea, să-i aduci sfintele taine în Joia Mare, spunându-ți că nu vei putea ieși din mănăstire mai devreme, nici dacă ai vrea, iar tu te mirai de darul înainte vederii pe care Dumnezeu îl pogorâse asupra sfintei și te rugai, Aliluia! Cu adevărat, prorocia s-a împlinit, căci ai zăcut bolnav tot postul mare anul următor și nu ai putut pleca în pustiul Iordanului decât în Joia Mare, iar noi te slăvim. Bucură-te că, venind vremea, ai luat cu tine sfintele taine. Bucură-te că ai așteptat-o pe femeie pe malul râului Iordan. Bucură-te că pusnica a apărut mergând deasupra apei. Bucură-te că picioarele ei nu se udau deloc. Bucură-te că ai împărtășit-o cu trupul și sângele Domnului Iisus Hristos. Bucură-te că a gustat doar puțină linte. Bucură-te, Sfinte Cuvioase Zosimă, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Te-ai întors la mănăstire, Sfinte Zosimă, și după încă un an te-ai dus iar, așa cum își ceruse femeia, la locul unde ai întâlnit-o ultima oară.
Unde i-ai găsit trupul și alături, scrijelit pe pământ o rugăminte? În groapă Ava Sosima, la acest loc, trupul smeritei Maria. Dă țărână țărânei și te roagă Domnului pentru mine, ceea ce am răposat în luna lui Farmutie, egiptenește, iar grecește aprilie întâiu, în chiar noaptea mântuitoarelor patimi ale lui Hristos, după împărtășirea dumnezeieștii cine celei de taină. Aliluia! Te-ai bucurat că ai aflat numele Sfintei și te-ai pornit, ai săpa groapă singur, dar nu ai reușit, fiindcă pământul era întărit. Deodată însă a apărut un leu, iar noi ne rugăm cu umilință. Bucură-te că leul ți s-a închinat, bucură-te că l-ai rugat să sape el groapa, bucură-te că leul de-ndată te-a ascultat, bucură-te că ai spălat cu lacrimi picioarele Sfintei, bucură-te că te-ai rugat ei să se roage pentru toți, bucură-te că ai acoperit apoi trupul cu pământ, bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Dumnezeu, Cel ce cunoaște neputințele omenești, ți-a trimis ajutor o fiară din pustie, Sfinte Zosima, adeverind că nimic nu rămâne neîmplinit din ceea ce El rânduiește pentru noi, cei care îi cântăm Aliluia. Ai plâns cu amar moartea Sfintei Maria Egipteanca, dar te-ai bucurat că ai cunoscut cu Duhul mântuirea ei și slava nepiritoare pe care Domnul Hristos i-o arătase în ceruri și noi te cinstim așa. Bucură-te că ai făcut slujbă de înmormântare, bucură-te că ai îngropat-o pe Sfânta Maria Egipteanca, bucură-te de slavă lui Dumnezeu pentru descoperirile Lui, bucură-te Cel ce deschizi drumurile noastre la Sfânta Împărtășanie, bucură-te că prin tine uneltirile demonice sunt spulberate, bucură-te, aprig luptător cu cuiburile diavolești, bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Istoria întâlnirii dintre tine, Sfinte Zosima, și Sfânta Maria Egipteanca s-a păstrat prin viu grai, printre monahi, până când Sfântul Sofronie, Patriarhul Ierusalimului, a așternut-o pe hârtie pentru a fi cunoscută tuturor celor care se închinau lui Dumnezeu. Aliluia! Slăvind viețuirea ta de 100 de ani, ne rugăm ție, Sfinte Pusnic, să ne miluiești cu rugăciunile tale la Hristos Dumnezeu și te lăudăm. Bucură-te, luminătorul celor ce rătăcesc! Bucură-te, duhovnicul sufletelor însingurate! Bucură-te, vindecătorul achediei! Bucură-te că ne tămăduiești de slavă deșartă! Bucură-te că ne aduci în cale oamenii potriviți! Bucură-te, cel ce mijlocești întâlnirile duhovnicești! Bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre! Cu pâraiele lacrimilor tale ai udat pustiul Iordaniei, Sfinte Zosima, și te-a arătat vrednic făcător de minuni, aducând vindecări celor ce cu credință te strigă și te laudă la Dumnezeu. Aliluia! Din adâncul suspinului tău ai rodit pocăința, Sfinte Zosima, și ai făcut-o arătată lumii pe Sfânta Maria Egipteanca, cea care a părăsit îndulcirile trupești pentru a se sfinți în pustiul cel aspru, iar noi te chemăm. Bucură-te, Părintele nostru Zosima, cel cu inima caldă! Bucură-te că ești o rază de lumină pentru noi! Bucură-te că te-ai unit de plin cu Hristos! Bucură-te că te rogi pentru noi cei păcătoși! Bucură-te că dai putere celor neputincioși! Bucură-te, înțeleg monah al pustiului Iordanului! Bucură-te, Sfinte cuvioase Zosima! Izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre!
Cel ce ai fost înarmat cu curăția sufletească, sfinte cuvioase zosimă, ridică rugăciune neîncetată la Dumnezeu, căci Tu ai primit binecuvântarea Lui de a-i cere pentru noi sănătate trupească și sufletească a celor ce slăvim sfântă pomenirea Ta. Aliluia! Biruind năvălirile demonilor, ai făcut din pustie un rai pe pământ, sfinte zosimă, și distrugând cuiburile diavolilor care sălășluiau un deșert, te-ai arătat mare războinic al Domnului Hristos. Caută și spre noi cei mulți ispitiți și ne ajută, sfinte, că te strigăm cu credință. Bucură-te, cel ce sfințești casele noastre, bucură-te că alungi demonii, bucură-te că vindeci bolile și durerile venite prin vrăj, bucură-te că dezlegi blesteme, bucură-te că aperi mintea noastră de duhurile grăitoare, bucură-te că ne înveți a fi iscusiți în războiul duhovnicesc, bucură-te, sfinte cuvioase zosimă, izbăvește-ne de ispite și tămăduiește suferințele noastre. Preacuvioase sfinte zosimă, monah îmbunătățit și puznic binecuvântat, primește aceste umile rugăciuni și salvează-ne de bolile aducătoare de moarte, dezleagă lucrările diavolilor și a celor ce le slujesc, alungă cuiburile de diavol din casele și pământurile noastre și roagă-te la Dumnezeu să ne ierte păcatele, cele știute și neștiute, ca să ne bucurăm de slava Lui, cântând Aliluia, Aliluia, Aliluia. Mult cinstite sfinte zosimă, Tu ai primit de la Dumnezeu descoperirea vieții sfintei Maria Egipteanca, ai împărtășit-o cu preacuratele taine și ai făcut îngropăciunea ceea ce se cuvine. Cel ce ai dobândit putere înaintea lui Dumnezeu, vino și la noi și ne izbăvește de ispite, de boli, de necazuri, de pagubă și ocrotește-ne ca pe copiii Tăi duhovnicești, ca fiind salvați de la moarte să trăim în pace și în iubirea lui Hristos, iar mai apoi să ne desfătăm de împărăția lui Dumnezeu, care este slăvit împreună cu Fiul Său, Iisus Hristos, și cu Duhul Sfânt, acum și în vecii veciilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios Zosimă, monahul din Palestina, cel care a găsit-o pe Sfânta Maria Egipteanca pustie, Doamne, Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.